Avertizare de vreme severă emisă de meteorologi pentru aproape toată țara. Sunt așteptate ploi torențiale, vijelii, dar și grindină în mai multe zone. În județul Vaslui a fost rupere de nori. Un drum național a fost acoperit de apă, iar mașinile au fost blocate. Detaliile le primim de la jurnalistul Digi24, Dana Costache. Dana, te ascultăm, ești în direct. Bun găsit tuturor! Într-adevăr, a fost prăpăd în nordul județului Galați și în sudul județului Vaslui. De exemplu, la Negrilești, în județul Galați, o ploaie torențială care a ținut mai puțin de 30 de minute a inundat câmpurile, drumurile comunale și a intrat în gospodăriile oamenilor. Primarul localității spune că nu are un bilanț al pagubelor, însă situația este foarte gravă. La fel și în Costești, în județul Vaslui, la fel o ploaie torențială de doar câteva minute a făcut prăpăd pe drumul național care trece prin comună. Participanții la trafic au fost nevoiți să oprească autoturismele, astfel încât apa să se scurgă de pe șosea. Vă reamintesc că aproape toată țara se află sub cod galben de vreme instabilă. Vorbim de Transilvania, Maramureș, Moldova și local în Crișana și Muntenia. Sunt avertizați de ploi torențiale, vijelii și grindină. Codul galben este valabil până în această noapte la ora 22.